Faci panoramă, fac pe dreptate, Sergiule. Nu, dar de ce? Și astea mai bine pleacă de bunăvoie și caută-ți cât mai repede de lucru în altă parte ca să nu rămâi pe drumuri. Păi de ce să rămân pe drumul dacă nu-mi dai o dovadă, nimic, nu mi s-a dat nicio dovadă, nicio explicație de ce, cum, când m-a prins, o dovadă, o poză, că știu că dacă mă prinde Sergiule... Sună pe Loran, sună pe tine, așa să spui. Nu-mi răspunde, am sunat, nu-mi răspunde niciunul. Ieri am sunat după amiază la ora 2 pe Adina, nu mi-a răspuns. Loran nu a vrut să mă mai răspundă, o să că ai treabă, vorbesc și cu Adina. Deci eu nu înțeleg nimic, nu mi s-a dat, decât mi s-a dat niște vorbi, că ar fi așa. Și, de fapt, mie mi s-a dat nicio dovadă că s-a acuzat de aia. Bun, m-a acuz de asta, dăm și mie o dovadă. Ai dovada și m-ai prins? Ok. Dar nu e adevărat. Deci nu este adevărat. Nimeni nicio dovadă. Păi de ce să nu-mi dai nicio dovadă, Sergio, dacă asta? Dacă tu m-ai prins, asta înseamnă că... Cum? Dacă eu plec din... Noi știm că tu te droghezi în cazul aia de dezastru. Unde e dezastru? Cu cine cu cine să se facă în casă? Să și cine să... Când m-au primit pe mine? Când? Dar într-un an de zile, de câte ori au venit în control în casa ta să vadă ce se întâmplă? Dar nu vorbesc eu, dar mă nevesc că nu e adevărat și chestia asta că nu... Dar nu mă enervez, dar vorba când știu că nu e așa. De asta că îmi zic chestia, că nu e așa. Mai multe persoane fac să confirme chestia asta. Nu știu dacă sunt multe persoane care asta. Că eu știu că singura persoană care vrea să facă rău, să-mi facă în casă, și numele persoanei și care au trimis un mesaj și asta și să stai cu mine de la început, de când m-am mutat atunci, să știi cine. Au venit odată cu mine în casă. Dar nu mai contează, eu din câte știu. Nu mă interesează de ce și cum și asta, eu